Salutare lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta vom face un episod de CS for Life. Ok? De ce nu este de-al nostru? Pentru că de ce nu? O să scoatem un pic amortizorul deoarece îi face... Ia uitați-vă ce Da, și de data asta sunt și eu aici. Da, Cosmin este aici cu noi. Deci este minune dumnezească. Și o să joace Vladus nițel și apoi și eu. Da. Vă zic eu când termină Vladus. Pistols, Night Hawk, Primary, Secondary și Autobuy. Mamă, are skin-uri. Ia și chestia tare. Headshot. Holy fuck. Dacă este un sniper, este de rău. Vere este... Deci, ok, nu este de-al nostru. Să o iau sau nu iau? Headshot. Deci, în caz că nu știați, noi suntem la terror sau la counter? Oare la cine? La counter. La Counter. Da, deci am avut Mulțumim de... pentru like-uri. 4 like-uri. Dar așa de început de canal, 4 like-uri, vă mulțumim enorm și am fi mai mulțumiți și mai fericiți dacă s-ar strânge să campăm aici cu M4. Poate, în caz că nu știați, o să vă spun. Știu că nu omor dacă fac și prea așa, dar de data asta o să ne ajutăm de Deagle. Cătrălă. Trag și eu în cutia aia, poate să o ascuns pe acolo în cutie. Ok, deci echipa cealaltă a câștigat, deci este de rău. Să ne luăm și noi niște secundarii și primary, pentru că este cam destul la șefere glonțe. Șefere glonțe. Le français. Ele francine. Șefere glonții nasoli. Bă, vezi că e acolo în spatele tău. Holy În fuck. spatele. Bă, în spate. În partea asta. Oh, da. Bă, Vlăduțe, Da? du-te în dreapta. Aici? Da, acolo e. Ce, bă? E cam nob, Vladus, nu vă luați de el. Da, nu sunt eu cel mai bun la Counter-Strike, de fapt sunt cel mai prost. Bă, nu se face de la one tap, nu știi și tu? One tap? Știu și eu one tap, dar cred că... Bă, e mort. Uite-te în spate când dă. Ok, deci cred că o să ne ajung gloanțele. Bă, nu-ți ajunge niciodată gloanțele. Dați puțin să mă uit un pic la secondary, parcă e, Nu, la primary. nobuleți. Știu că-s nobuleți, dar ce să facem? Cred că o să o iau pe aici. Ce m-am speriat de asta? Să iau augu sau nu? Nu, nu iau. Nu. Nu vă luați de acest sunet, este... Da, dacă se aude vreun sunet așa, să nu vă luați de el. Este... Aici este... Nici nu știu ce să aud așa. Da. Adică suntem singuri acasă. Hai să vedem ce skin-uri mai au ăștia. Ah, da, spacebar. First person. Mă, la AK e... Uite ce mișto. Ce mișto este pe AK skin-ul. Deagle-ul l-ați văzut, M4 l-ați văzut. Bă, da. Bă, Cam da. atât. Bă, da. În caz că nu știați, M4 este... Câte rânde joci tu? Ai jucat până acum câte rânde joci? Păi, două runde. 2 runde, fiecare cu câte 10 runde. 10 runde, ok. Bă, dar ce ia asta cu AK-ului? Ca să nu fie prea mare episodul. Night Hawk și atâta. Și cam atâta. O să ne cumpărăm B, secundary și mergem cu Deagle, cu Night Hawk.
O să vă spun că o să-l ia. Bă, ești nebun? Direct. Bă, ești nebun? O să îl... Fugi! Ma, V-am spus. știu că v-a spus Cosminel. Cosmine. Deci, FAMAS nu are niciun. Knife-ul la fel, este pe green. Și cam atât, astea sunt toate skin-uri. Bă, da, A57 nu e la fel. Bă, da, toți și-au cumpărat Naya ca și M4. Normal, astea sunt cel mai bune arme din joc la damage. Aproape. 3 runde, asta e a 4-a. Asta e a patra rundă. Ai bani, de ce nu-ți cumperi tu ceva? Mai mișto. De fapt, ai dreptate. Nu e bun ăla. Asta? Ăla. Oricum nu știi să joci, dar spun și o să iei, că ai bani. Secundarii, primary și un pistol. Asta. Nu e bun. Și n-ai glanțe la el. Bă, ești nebun? Ia verifică. N-am gloanțe. N-am gloanțe, bă, și pe picioare. Mori! Mori! Doamne ferești! Doamne. Este pornit un televizor, dacă o să auziți așa pe fundal ceva, niște sunete. Latră niște tipi pe la televizor. Caz că nu știați, este cineva la televizor. Wow! Cosminel s-a dus până la baie, nici mai știu unde e. Cosminele, unde ești? Uitați el pe Cosminel aici. Și da, asta este 5-a rundă eșuată, n-am făcut și eu niciun kill. Cred că mai mult ei m-au killat pe mine. Da. A 5-a rundă. O să ne cumpărăm un shotgun. Cum e ce? SMG P90 for life. Secondary primary pistol snipe hawk. Stați puțin. Și primary. Nu, așa. Bingo. Deci ne ducem cu asta forță. Ce-ai cu vere? Te-ai luat? L-am killat și eu pe unul, deci ceea ce este bine. Te-a prins cu bomba. Bă, mai ușor și spre ea. Dă-i cu pistolul. Bă, pistolul. Ce pistol, bă? Ce pistol, bă, pe 90 for life? Stai. Hai, du-te. Vă vine să credeți că am făcut 3 kill-uri într-o singură rundă? Bă, primary. Deci, R. Dacă o să auziți niște chestii, este vecinul cu bormașina. Da. Pentru că stăm la bloc și avem și noi vecini. What? Cum l-a luat? Mamă, bă, ești nebun cum? Ce bă, ăsta are HC, bă, ce naibii? Ia uitați. Ace, face Ace ăsta, mamă, dacă face Ace. Oameni buni, ăsta e hacker, nu știu de ce a intrat pe serverul ăsta simpluț. Se ducea și el pe un server cu dăștia hackerii, brudere lui hackerii. Doamne ferește. Deci, hai să ne cumpărăm, Bă, a câta rundă e? A 7-a? cred. A
7-a rundă. Un pic și primary. Bă, dă și mie acum. Păi, așa Acum cum urmez și eu. Păi, bă, n-ai zis că facem 10? Oh, yeah. Acum o să facă Cosmin deoarece mai avem 4 minute. Că am filmat Repede, 10. Cosmine. Pentru că am filmat 10. Bă, hai să facem un alt videoclip. Bă, la cine e ăștia? Hai să mergem foarte rapid, cât rapid, am rapid, filmat? rapid, rapid, Mai avem vreo rapid. 3 minute. repede. Cred că o să încheiem prin eu. Să alegem apa, deci se termină meciul. Am votat și eu oarecare pentru că nu m-am uitat. Și în curând o să vă zicem pa. Deoarece mai avem vreo 3-2 minute și închidem acest videoclip. Deoarece filmăm cu telefonul și nu are așa storage mare pentru filmat. Adică am toate prostiile instalate pe el. Da, Cred că o să le dau dezinstala toate și o să filmăm 15 minute sau 20. Dar oricum nu vă faceți griji deoarece vom face un alt episod de CS după acesta, chiar după acesta. Nu așa? da. Pentru că acesta este cam scurt. Stai să văd puțin cât am filmat. Deci, da, mai avem aproximativ 2 minute și încheiem pe acest episod. Pentru că a trecut deja 11 minute și... Cum să vă zic eu, nu are story Gata, așa oameni de buni? mare. Cam atât a fost pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați niște comentarii pozitive și un like, pentru că ne-ar ajuta foarte mult și ne-ar face fericiți. Și dacă mai vreți episoade cu CS sau cu alte jocuri, să lăsați în comentarii. Eu am fost Vlad și este și Cosmin la cea și pa! Pa.